și vrem în continuare să lăudăm pe Dumnezeu. Vrem să cântăm, să onorăm pe El astăzi, să auzim cuvântul Lui, să ne rugăm. Și vrem să începem cu rugăciune de mulțumire. Dumnezeul nostru este un Dumnezeu bun, care este cu noi și atunci când este bine și atunci când este mai puțin bine, El este în control, de aceea merită toată lauda, toată cinstea, toată onoarea. Haideți să ne deschidem inimile înaintea Lui și să-i mulțumim pentru tot ce a făcut, face și va face pentru noi. Amin.
aici, Doamne, ca să ne înviorăm, Doamne, ca să ne bucurăm, Doamne, de cuvântul Tău, Doamne, și în viață. Îți mulțumesc, Doamne, pentru că dragostea Ta e mereu cu noi. Îți mulțumesc pentru că harul Tău e mereu cu noi. Și îți mulțumesc, Doamne, pentru că Tu ne-ai ales să fim copiii Tăi. Amin.
Ascultă, Dumnezeule, strigătele mele. Ia aminte la rugăciunea mea. De la capătul pământului strig către tine cu inima împlinită și zic: Drumul pe stânga pe care nu pot ajunge. Acesta pentru mine. Căci Tu ești un adăpost pentru mine. Un tun tare împotriva vrăjmașului. Și vreau să mergem înaintea Domnului cu aceste cuvinte. Poate sunt pentru tine. Cu siguranță sunt pentru mine. Vreau să ne rugăm pentru această biserică, pentru fiecare membru în parte, pentru musafirii casei Lui. Și să cerem Domnului să ne dea putere în momentele în care vrem să renunțăm. În momentele în care nu mai putem. El să ne dea putere și să spunem împreună, cum a spus David, să rămânem la acea stâncă pe care nu putem ajunge, pentru că noi știm că stânca este Dumnezeu. Haideți să ne rugăm pentru celălalt.
Urmează să ne apropiem de cina Domnului. Și pentru asta o să vreau să citesc de la 1 Corinteni, la capitolul 5, și până versetul 6, 7 și 8. Nu vă lăudați bine. Nu știți că puțin a luat, dospește toată plămădeala? Măturați aluatul cel vechi, ca să fiți o plămădeală nouă, cum și sunteți, fără aluat, căci Hristos, Paștele nostru, a fost jertfit. Să prăznuim, dar praznicul, nu cu un aluat vechi, nici cu un aluat de răutate și viclenie, ci cu azimile curăției și adevărului. Vreau să vorbesc astăzi un pic despre pâinea pe care o luăm la cină. Știți de unde vine istoria pâinii asta? La Exodul capitolul 13, dacă citiți, când poporul Israel, după cele 10 plăci, a ieșit din Egipt, a fost lăsată într-un final de faraon să iasă din Egipt, spune Biblia că au trebuit să plece într-o așa mare grabă, încât aluatul pe care l-aveau n-a apucat să se dospească și au trebuit să dea cu ei. Acum, hai să vă explic ce înseamnă să nu s-a dospit aluatul. Ei aveau drojdie, cum avem noi. Ei făceau așa, mai pe stil vechi. Ei trebuiau să lase aluatul o zi să fermenteze. Și cu partea aia care fermenta, aia ajuta aluatul să crească. Și practic zice, când au luat aluatul, practic, și n-au apucat să se dospească și au trebuit să meargă să coagă toate din el așa nedospit, practic, aluatul încă n-a apucat să se fermenteze. Și este un detaliu foarte important în Biblie. Pentru că în nenumărate, adică nu nenumărate, dar foarte multe ocazii, în Biblie ni se vorbește despre aluat sau despre drojdie ca un simbol al păcatului. Și am citit și în textul de azi, măturați aluatul cel vechi ca să fiți o plămădeală nouă, cum și sunteți fără aluat. În contextul ăsta, când zice aluat, de fapt se referă la coca asta care are drojdie și care crește. Și practic, azima, aluatul acela fără drojdie, aluatul cu care au ieșit din Egipt poporul evreu, avea câte ingrediente, știți? 2. Apă și făină. Și practic asta ar trebui să aibă o azimă. Apă și făină după tradiția evrească. Pentru că de fiecare dată de Paște, în cele 7 zile cât se sărbătorește Paștele evreiesc, Dumnezeu a dat poruncă ca în acele 7 zile să se mănânce doar azii. Să nu se mănânce nimic dospit sau nici o pâine cu drojdie. Și vorbim de legea Vechiului Testament, de Vechiul Legământ. Însă în noul legământ, când Hristos zice, luați din pâinea aceasta, că acesta este trupul meu, El a avut în mână o azimă, făină și apă, fără drojdie. Pentru că în Hristos nu a fost păcat. Și diferența a fost când Iisus a dus la masă cu ucenicii și ei sărbătoreau Paștele evresc, Pasova. Când a luat pâinea aceasta, era un ritual anume pe care îl trebuia să-l zică. Nu ni se pare cumva, ok, a zis, a luat o pâine și a zis, acesta este trupul meu. Dar nu asta era textul de Pasova. El a schimbat cu totul însemnătatea masei de Paște. Și a zis, luați, mâncați, acesta este trupul meu care se frânge pentru voi. Și practic, și în textul de azi vedem că deodată Paștele nu mai era despre ieșirea poporului Israel din Egipt, și era despre Hristos. Și Apostolul Pavel zice
Hristos, Paștele nostru, a fost jertfit. Și ăsta este noul legământ. Faptul că noi, prin jertfa lui Hristos, am ieșit din robia păcatului. Și luând din pâinea aceasta, cum evreii își aminteau de faptul că au trebuit să iasă în grabă din Egipt și drojdia pentru ei însemna păcatul, însemna tot confortul Egiptului, însemna tot ce aveau acolo, graba aia, nerăbdarea aia. Și atunci, când au ieșit de acolo, a rămas azimă. Și de fiecare dată când citiți despre azim în Vechiul Testament, la aceste două ingrediente se numiți, la pâine, la făină și la apă. Făină care simbolizează trudă, sacrificiu. Se referă, de multe ori vedeți despre grâu la fel, se zice despre primele roade, truda și sacrificiul pe care un om trebuie să le facă pentru a avea acel grâu. Și în al doilea rând, apă. Înseamnă viață. Acum mai sunt variante mai moderne în matzot. Matzot sau matzot. Matzot e singular, matzot e plural, Cornel, dacă nu ne amintesc eu bine. Se mai pune câteodată și sare și unt de lemn. Și astea două nu e ceva greșit, au un simbol aparte și ele. Sare este un simbol al legământului în Scriptură și unt de lemnul este ungerea pe care a primit-o Hristos la Duhul Sfânt. Și de asta o să vedeți că în anumite pâini se pune și unt de lemn și sare. Acum nu e așa de critic să zicem că pâinea asta trebuie să aibă numai ingredientele astea, pentru că ele sunt un simbol. Însă, vreau să ne gândim că cina Domnului, împreună cu botezul în apă, sunt cele două ceremonii care au fost lăsate de Hristos pe pământul ăsta. În rest, orice altă ceremonie din Vechiul Testament nu mai devine obligatorie. Eu știu că noi mai facem binecuvântări de copii care sunt frumoase, nunți și așa mai departe, lucruri care noi le facem ceremonioase, însă astea nu au fost poruncite de Dumnezeu. Ce a fost poruncit de Hristos în Noul Testament a fost cina Domnului și botezul în apă, ca mărturisire a credinței. Când luăm astăzi din pâine, să ne gândim la aceste două ingrediente. Și vreau să ne cercetăm, să ne gândim dacă încă mai avem în noi din aluatul cel vechi. Din păcat, din răutate, din viclenie. Pentru că dacă încă mai sunt, Biblia ne spune să ne cercetăm. Și așa să luăm din pâinea asta. Dar trebuie să ne cercetăm. Vă invit să ne ridicăm în picioare, să facem o rugăciune de cercetare înaintea lui Dumnezeu. Prin care să ne rugăm Domnului ca El să înlăture din viața noastră orice aluat vechi, orice răutate și orice viclenie. Și să rămânem cu azim de curăție și ale adevărului, așa cum zicea Apostolul Pavel. Doamne Iisuse, îți mulțumesc mai dat cu înviat copii, păcatul și tăiam. Să acum, Doamne,
pâine, Doamne, care, Doamne, Tu când ai dat ucenicilor, ai zis că este trupul Tău, care se frânge pentru noi. Suntem, Doamne, așa de recunoscători pentru jertfa Ta, pentru faptul, Doamne, că Tu, deși fiind fără păcat, fără vină, de bună voie, Te-ai dat pentru noi. Ca noi, Doamne, să putem să fim răscumpărați, Doamne, din lumea aceasta. Să putem să fim parte, Doamne, din poporul Tău. Te rog, Doamne, binecuvântează această pâine așa cum o luăm, Doamne, ca să fie, Doamne, în mod, Doamne, ca un simbol, Doamne, și o aducere aminte, Doamne, pentru jertfa pe care ai avut-o Tu pentru noi. Și ajută-ne, Doamne, ca niciodată să nu uităm, Doamne, marele preț pe care Te-l-ai plătit, Doamne. Dar în același timp, Doamne, marea bucurie pe care o avem, Doamne, să putem să stăm acum în prezența Ta și să putem să avem acces direct la Dumnezeu, Tatăl, la rugăciunea noastră. Mare harul Tău, mare mila Ta. Te binecuvântăm în veci. Căci am primit de la Domnul ce l-am învățat și anume că Domnul Iisus, în noaptea care a fost vândut, a luat o pâine și după ce a mulțumit lui Dumnezeu, a frânt-o și a zis: luați, mâncați, acesta este trupul meu care se frânge pentru voi, să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea. Dacă s-a botezul în apă la o vârstă adultă, vă invit să luați parte la cina Domnului împreună cu noi. Și vă rog să ne așteptăm unii pe alții atunci când luăm din cină. Să luăm împreună în pâine. Experts charge expert. Doamne Iisuse, avem înaintea noastră și vinul acesta care este simbolul legământului cel nou, Doamne, în sângele Tău. Te rog, Doamne, ca luând din acest vin, Doamne, să ne amintim, Doamne, de legământul pe care îl avem, Doamne, care l-ai făcut, Doamne, Tu cu Tine astăzi. Pentru a aduce mântuirea și neamurilor, Doamne, adică și noi. Îți mulțumesc, Doamne, pentru sângele Tău care a curs și pentru legământul pe care l-ai făcut cu noi. Amin. Tot astfel, după cină, a luat paharul și a zis: acest pahar este legământul cel nou în sângele meu. Să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea, ori de câte ori veți bea din ea. Pentru că ori de câte ori mâncați din pâinea aceasta și beți din paharul acesta, vestiți moartea Domnului până va veni El. De aceea, oricine mănâncă pâinea aceasta și sau bea paharul acesta, paharul Domnului în chip nevrednic, va fi vinovat de trupul și sângele Domnului. Fiecare să se cerceteze, dar pe sine însuși și așa să mănânce din pâinea aceasta și să bea din paharul acesta. Căci cine mănâncă și bea și mănâncă și bea o sânda lui însuși, dacă nu deosebește trupul Domnului. Amin. Să luăm împreună din noi.
Să mulțumesc, Doamne, că încă o dată am putut să luăm parte la masa Ta. Și să ne amintim, Doamne, din nou de jertfa pe care Tu ai făcut-o pe Calvar pentru fiecare din noi. Suntem așa recunoscători, Doamne, pentru tot ce ai făcut pentru noi și pentru harul Tău, Doamne, care se arată în viețile noastre zi de zi. Primește mai departe lauda noastră, închinarea noastră, Doamne. Și suntem gata, Doamne, să primim și noi mai departe din cuvântul Tău. Amin. Vreau să așezați.
Sper că ați avut un timp bun de închinare, dar închinarea nu e despre timpul nostru să fie bun. Închinarea e despre, în primul rând, o viață de închinare, nu doar muzica pe care o aducem aici sau rugăciunile noastre, ci viața pe care o trăim înaintea lui Hristos. Iar apoi când venim la biserică, să ne ajutăm Dumnezeu să nu căutăm experiențe, să nu căutăm sentimente, să nu căutăm și să confundăm câteodată energia pe care o simțim aici sau excitement-ul pe care îl avem cu faptul că dacă e Duhul Sfânt aici sau nu. Duhul Sfânt lucrează în inimile noastre și lucrarea de sfințire e o lucrare care durează toată viața. Spunea cineva despre faptul că de multe ori ne lăsăm așa un pic păcăliți de faptul că apare câte o melodie nouă. Și zici, mă, ce ungeri pe melodia asta și începi să cânti Holy Forever, în continuu și zici, ce ungeri și așa mai departe. Și pe măsură ce tot o cânti, te cam obișnuiești cu ea și începe ungerea să mai scadă. De fapt, aia nu e neapărat o ungere, aia e, ești un cântat, rezonează cu tine, îți place melodia aia și bine să o cânti. Nu înseamnă că e o melodie rea sau e o melodie care nu are nimic de a face, dar de multe ori să nu confundăm neapărat tot timpul sentimentele noastre și modul în care ne simțim noi la biserică, să nu confundăm cu prezența lui Dumnezeu. Pentru că dacă l-ați adus pe Dumnezeu de acasă, Dumnezeu e aici. Și asta nu e casa lui Dumnezeu. Nu este în casa lui Dumnezeu. Ne bucurăm seara asta să-l avem din nou pe fratele Vlad Ciolan, la Biserica Vision, vecini aici cu noi, în Bromul Cama. Vlad este un prieten bun de al meu personal, dar și de al bisericii noastre, care încă dinainte să fim noi ca biserică, noi am colaborat cu Vlad, Vlad ne-a sfătuit. Și ne bucurăm să-l avem astăzi să ne predice cuvântul Domnului. Așa că, Vlad, te invit să vii în față și mai departe te privești. Bună seara, pace! Cum sunteți? Sper că sunteți pregătiți să primiți din partea lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu a pregătit lucruri poate pe care nici măcar eu sau noi le-am pregătit. Nu era întâmplare că suntem astăzi, după masa aceasta, în acest loc. Așa că vreau să vă încurajez să vă deschideți inimile, să primiți tot ce a pregătit Duhul Sfânt prin cuvântul Său să părtășească cu voi. Deci, vreau să încep în acest timp pasaj destul de cunoscut din Luca 9, de la 28 la 31, spune așa: cam la 8 zile după această conversație, Iisus a luat cu el pe Petru, pe Ioan și pe Iacov și s-a suit pe munte să se roage. În timp ce se ruga, înfățișarea feței lui s-a schimbat și hainele lui au devenit strălucitoare de un alt strălucitor. Deodată doi bărbați vorbeau cu el, Moise și Ilie, care s-au arătat în slavă și vorbeau despre plecarea lui pe care avea să o împlinească în Ierusalim. Pasajul acesta este despre înfățișare, despre schimbarea la față a lui Iisus. La începutul lucrării sale, Iisus Hristos se întâlnește cu Ilie și cu Moise, care, apropo, sunt doi dintre cei care nu au gustat moartea. Ei fizic nu au murit niciodată, de aceea au și apărut acolo cu Iisus. Și citim în acest pasaj că ei, cei trei, vorbeau despre plecarea lui. Plecarea lui Iisus, pe care avea să o împlinească în Ierusalim. În greacă originală, cuvântul pentru plecare este exodos. De unde provine cuvântul? Exodul. Ok? Nu doar cuvântul exod, dar și a doua carte a Bibliei, care este Exodul. Iar unul dintre personajele principale pe care Dumnezeu le folosește în această carte pentru a-și îndeplini misiunea, nu este altul decât Moise. Același Moise care acum vorbește cu Iisus despre propriul exod al lui Iisus Hristos. De-a lungul Vechiului Testament vedem indicii pentru planul de mântuire al lui Dumnezeu, dar în Exodul citim, dacă îl citim prin prisma lui Iisus Hristos, vedem cel mai următor plan divin desfășurându-se sub ochii noștri. Exodul este despre dragostea lui Dumnezeu pentru poporul său și chemarea lui Moise de a elibera poporul lui Dumnezeu din sclavia egipteană de vreo 400 de ani. Imaginează-ți dacă ar fi fost să întâlnești un izraelit care era în drum spre Canaan
după ce a trecut prin Marea Roșie, dacă ai întrebat cine ești tu, el ar răspunde probabil, eram într-o țară străină, și anume Egipt, condamnat la moarte, în robie, dar m-am adăpostit sub sângele mielului. Mijlocitorul nostru, care era Moise, ne-a condus afară și am trecut dincolo de Marea Roșie, iar acum suntem în drum spre țara promisă. Nu am ajuns încă acolo, dar Dumnezeu ne-a dat legea sa ca să ne facă o comunitate, ne-a dat cortul întâlnirii pentru ca să putem trăi prin har și prin iertare, iar prezența lui Dumnezeu este mereu cu noi prin stâlpul de foc și prin nor până ajungem în țara promisă. Aceasta este o imagine frumoasă a ceea ce înseamnă să fii mântuit. Salvat din robie și sclavie și apoi pornit într-o călătorie cu prezența lui Dumnezeu mereu cu tine și promisiunile lui Dumnezeu atașate de călătoria ta. Toți cei prezenți aici astăzi sunt undeva în această călătorie. Unii dintre noi habar nu avem unde ne aflăm, alții au uitat de exodul lor, de momentul în care au fost mântuiți, iar unii sunt la început. Și indiferent unde vă aflați astăzi, vreau să descoperim împreună planul lui Iisus Hristos pentru exodul vostru personal. Vreau să împărtășesc cu voi 3 etape importante în această călătorie a credinței. Sunt 3 momente definitorii în planul de mântuire a lui Dumnezeu. Și pe măsură ce le auziți, vreau să vă încurajez să vă întrebați unde mă aflu eu în această călătorie și de asemenea să vă întrebați, mă îndrept oare în direcția potrivită. Astăzi vreau să vorbesc despre exodul credinciosului și vreau să împărtășesc planul lui Dumnezeu pentru exodul nostru. Prima etapă importantă în exodul credinciosului este răscumpărarea. Înainte ca Israel să poată traversa Marea Roșie, trebuia să se întâmple altceva. Știi că Israel a fost în sclavie timp de 400 de ani. Dumnezeu l-a trimis pe Moise la Faraon cu un mesaj clar, nu? Exodul 8:1. Atunci Domnul i-a zis lui Moise, intră la Faraon și spune, așa vorbește Domnul, lasă poporul meu să plece. De ce? Ca să mi se închine. Moise a fost trimis cu un mesaj clar către Faraon. Și aș vrea să nu pierdem în vedere acest scop important. Dumnezeu îi zicea lui Faraon să lase poporul să plece. De ce? Ca să-mi slujească. Care de asemenea cuvântul pentru slujească înseamnă ca să mi se închine. Cu alte cuvinte, Moise se duce la Faraon și spune, vreau ca poporul meu, poporul Dumnezeu, să mi se închine. De aceea trebuie să îl lași. Și mă rog ca Dumnezeu să ne ajute să primim adânc în inima noastră acest adevăr profund. Cum v-ați simțit dacă astăzi v-aș spune că exodul izraeliților a fost despre închinare? Dumnezeu avea un plan să-i mântuiască de sub sclavie egipteană pentru ca să-i ducă spre o inimă a închinării, pentru că la urma urmei pentru asta au fost creați. Și dumneavoastră și eu, și ei, și toți cei din viitor am fost creați ca să fim închinători în duh și în adevăr față de Dumnezeu. Motivul pentru care Dumnezeu te-a mântuit nu este doar ca să te scape de Egipt, ci ca să îi te închini. Credinciosul adevărat este un închinător din inimă. De aceea Dumnezeu trimite pe Moise, zice, eliberarea, lasă poporul să plece ca să mi se închină. Să mi se închine. Cum v-ați simțit dacă v-aș spune că Dumnezeu ne-a salvat nu doar pentru noi, ci pentru El. Pentru că Dumnezeu merită să aibă închinători care se închină Lui în duh și în adevăr. Și, deși poate că nu o spunem cu voce tare, în adâncul inimilor noastre, uneori avem o înțelegere greșită asupra motivului pentru care Dumnezeu ne mântuiește. Deși citim negru pe paginile Scripturii că Dumnezeu, că mesajul pe care Dumnezeu l-a trimis pe Moise să-l transmită a fost lasă-mi poporul să-mi slujească, lasă-mi poporul să mi se închine, avem tendința să-L îndepărtăm pe Dumnezeu din centrul scopului exodului și ne plasăm pe noi înșine ca principalul motiv pentru care suntem mântuiți. Iar apoi în inimile noastre ne imaginăm că Dumnezeu l-a trimis pe Moise să-i spună poporului, lasă-mi poporul să plece ca să fie fericit, lasă-mi poporul să plece ca să se simtă confortabil, lasă-mi poporul să plece ca să facă ce îi place.
Dar dacă înțelegem acest adevăr profund, că Dumnezeu ne-a mântuit pentru El însuși, Dumnezeu ne-a mântuit pentru sine, și dacă te dedici pe deplin unei vieți de închinare Mântuitorului tău, vei descoperi într-adevăr că adevărata bucurie, pace și împlinire sufletească, adevăratul scop se găsește în El și doar în El. Dumnezeu și-a eliberat poporul pentru ca poporul să îi se închine. Exodul lor a fost un exod al închinării. Nu doar o scăpare. Trecerea de la slujirea lui Faraon la închinare a fost unicul motiv, a fost principalul motiv pentru care Dumnezeu a mântuit poporul. Și astăzi vreau să vă întreb, ai fi dispus să-ți părăsești Egiptul pentru ca să te închin lui Dumnezeu? Ai fi dispus să părăsești confortul Egiptului ca să pășești în pustie, să-ți îndeplinești chemarea de a te închina lui Dumnezeu? Dar inima lui Faraon știm foarte bună că era împietrită și a refuzat să lase pe poporul Dumnezeu să plece. Așadar, Dumnezeu a trimis o serie de plăgi asupra Egiptului, 10 în total. Fiecare plagă a demonstrat puterea și autoritatea lui Dumnezeu, provocându-i pe zeii falși ai Egiptului. Iar ultima plagă a fost cea mai devastatoare, moartea fiecărui întâi născut din Egipt. Dar chiar și în aceasta Dumnezeu a oferit o cale de scăpare pentru poporul său. În Exodul 12, El poruncește izraeliților să ia un miel, fără pată, să junghe și să ungă sângele, să vopsească pe stâlpii ușilor caselor lor, pe ușiorii casei. În Exodul 12, 12 și 13 spune: în noaptea aceea voi trece prin țara Egiptului și voi lovi pe orice întâi născut de parte bărbătească din țara Egiptului, de la oameni până la animale. Eu sunt Domnul și voi face judecăți împotriva tuturor zeilor Egiptului. Sângele de pe casele în care locuiți va fi un semn de închinare pentru voi. Vedeți, nou închinare. Când voi vedea sângele, voi trece pe lângă voi. Nici o urgie nu va fi printre voi să vă nimicească când voi lovi țara Egiptului. Sângele mielului te mântuiește. Pe vremea aceea, dacă erai sub sânge la propriu, moartea trecea peste. De aceea, în engleză, cuvântul pentru Paște este Passover. Pentru că îngerul morții was passing over cei care erau sub sângele mielului pe ușorii casei. Acesta era punctul de plecare pentru fiecare credincios. Înainte de a păși în libertate, trebuie să fii sub sângele mielului. 1 Corinteni 5:7 spune: curățați aluatul cel vechi, ca să fiți un aluat nou, fără aluat cum sunteți și voi. Căci Paștele nostru, Iisus Hristos, a fost jertfit. Am citit asta mai înainte. Pentru cei aflați sub sângele lui Iisus, moartea trece peste ei. Există un singur lucru care înspăimântă moartea. Și amintiți-vă că cel care a venit să ucidă fiecare întâi născut era îngerul morții, da? Trimis de Dumnezeu, iar acel înger a fost înspăimântat de un singur lucru. Și anume, sângele mielului care îl vedea pe ușorii casei. Nu se temea de auto-îndreptățirea oamenilor. Moartea nu se este înspăimântată de experiența ta. Moartea nu este înspăimântată de contul tău bancar sau de cât ai economisit. Moartea nu este înspăimântată de inteligența ta, de diplomele tale, de educația ta, de opinia ta cu privire la diferite chestii. Moartea nu este influențată, dacă vrei, de urmăritorii tăi online. Nu este influențată de influența ta online. La moarte nu-i pasă de numele tău, nu-i pasă de reputația ta, nu e vorba despre cariera ta, despre mașina care conduci, casa pe care o ai, faptele bune sau despre virtutea ta. Există un singur lucru care înspăimântă moartea. Sângele mielului. Și asta s-a întâmplat în Exodul. Și azi vreau să vă întreb, ești sub sângele mielului? Ești acoperit de sângele mielului? Sunt ușiorii casei sufletului tău vopsiți cu sângele lui Iisus Hristos. Primul pas în exodul credinciosului este răscumpărarea prin sângele mielului. Al doilea pas este o trecere. După acea noapte devastatoare, Faraonul i-a lăsat în cele din urmă pe izraeliți să plece, dar exodul lor nu se terminase, abia începea. Când au părăsit Egiptul, s-au trezit repede, prinși între Marea Roșie în fața lor și armata Faraonului în spatele lor.
și părea un punct mort în călătoria lor. Dar Dumnezeu avea un plan, nu doar să-i elibereze din Egipt, ci să-i și învingă pe dușmanii lor odată pentru totdeauna. Ceea ce s-a întâmplat în continuare nu a fost doar o salvare, a fost o revelație a modului în care funcționează mântuirea. Exodul 14, 13 și 14 spune: Moise a zis poporului: nu vă temeți, stați neclintiți și vedeți mântuirea pe care Domnul o va face pentru voi astăzi, căci egiptenii pe care îi vedeți astăzi nu-i veți mai vedea niciodată. Domnul se va lupta pentru voi, iar voi să fiți liniștiți. Vă puteți imagina în situația respectivă, Marea Roșie, egiptenii, și Moise îți spune: calmează-te. Calm down, chill. Nu facem asta în situații din astea de obicei. Și când auzi pe cineva care spune: relaxează-te, nu te teme, stai nemișcat, Domnul va lupta pentru voi. Dacă îi imaginezi că erai în zona respectivă, vrei să spui că nu trebuie să mă apăr împotriva egiptenilor? Exact asta spun. Stai liniștit, stai nemișcat. Vrei să spun că nu trebuie să lupt împotriva dușmanilor mei? Nu. Domnul o va face. Vrei să spui că nu trebuie să fug ca să-mi scap viața? Nu. Nu-ți fie frică. Exact asta le spune Moise izraeliților care treceau prin exodul lor cu Marea Roșie în față și egiptenii în spate. Vedeți? Mântuirea vine prin har, nu prin efort. Izraeliții nu s-au luptat cu faraonul și n-au despărțit Marea pentru a trece în Marea Roșie. Izraeliții nu au făcut asta ei înșiși. Și totuși au trecut dincolo pentru că Moise a făcut o cale cu ajutorul lui Dumnezeu la propriu. Pe de o parte a mării, ei erau condamnați din cauza faraonului. Odată ce au traversat, au fost în sfârșit liberi. Dar aceasta este imaginea mântuirii. Am fost sclavi unui sistem religios, spiritual, care îi ținea sub robie. Ajungem la un punct în care totul pare imposibil, dar un mijlocitor care și-a pus toiagul în apă, a despărțit marea, care era imposibil, și a făcut o cale pentru noi ca să trecem de la sclavie spirituală spre libertate spirituală. Dacă voia să fie liber, tot ce trebuia să facă izraeliții era să traverseze și să fie calm. Nu era nevoie ca ei să despartă marea singuri. Nu era nevoie ca ei să se oprească și să lupte împotriva faraonului și a egiptenilor. În creștinism, într-o clipă nu ești adoptat, într-o următoare ești adoptat. Într-o clipă ești în întuneric, în următoarea ești în lumina împărăției Lui. Într-o clipă ești sclav în Egiptul spiritual, în următoarea ești liber în Hristos. Ori ești creștin, ori nu ești. Imaginați-vă câtă încredere trebuia să aibă izraeliții în Moise în timp ce treceau prin mare. Unii au trecut cu îndrăzneală, gen Dumnezeu pentru noi, we can do this, iar alții erau îngroziți. Dar toți au fost mântuiți. De ce? Pentru că Dumnezeu însuși a luptat pentru ei. Dar cel mai greu lucru pe care îi trebuia să-l facă era să stea liniștiți. Și să aibă încredere că deși sunt armate în spatele lor și o mare în fața lor, iar apoi sunt un părete de apă pe stânga și pe dreapta, tot ce trebuia să facă ei să treacă liniștiți. Deci cum suntem mântuiți? Nu prin a încerca mai mult, ci prin a avea o încredere mai profundă. Izraeliții au avut încredere în Moise, noi trebuie să avem încredere în Iisus Hristos. Și noi avem tendința de a uita adevăruri simple, care sunt totuși puternice. De prea multe ori, credem în minciunile precum că avem nevoie să luptăm pentru a ne câștiga dreptul de a trece din Egiptul spiritual dincolo de Marea Roșie. Dar gândiți-vă, Moise nu a cerut ajutorul oamenilor pentru a despărți Marea Roșie. Moise nu le-a cerut oamenilor să devină vrednici înainte să treacă Marea Roșie. Niciunul dintre cei care au trecut nu a contribuit la minune. A fost doar prin har și puterea lui Dumnezeu manifestată prin omul lui Dumnezeu Moise. Și ascultați asta, Moise nici măcar nu le-a cerut oamenilor să respecte legea înainte de a trece. Și permiteți-mi să vă întreb asta și vreau să vă gândiți bine.
Când Dumnezeu a dat legea lui Israel, prin cine a dat-o? Prin Moise, ok? Nu sunt întrebări capcană, vă promit, ok? Care Moise? Același Moise care a despărțit Marea Roșie, nu? Și a eliberat poporul din sclavia egipteană. Acum, a doua întrebare. Când i-a dat Dumnezeu legea lui Moise? După trecere, nu? Și ce înseamnă asta? Dumnezeu i-a scos pe izraeliți din Egipt și apoi le-a dat legea. Asta e Evanghelia, nu? Vestea bună. Evanghelia nu este pentru că am ascultat de Dumnezeu, acum sunt mântuit. Mai degrabă, deoarece am fost mântuit prin har, prin harul său gratuit, acum vreau să ascult de Dumnezeu. Pentru că am văzut puterea Lui manifestată în viața mea, pentru că Dumnezeu mă iubește și pentru că Dumnezeu este de partea mea, vreau să ascult de El. În Leviticul 11:45 citim că eu sunt Domnul care v-am scos din țara Egiptului ca să fiu Dumnezeul vostru. Asta e din nou o imagine a închinării. Să nu aiați Dumnezeu în afară de mine, nu? V-am scos ca să fiu Dumnezeul vostru. Fiți, deci, sfinți, căci eu sunt sfânt. Vedeți, Dumnezeu dorește sfințenia noastră după ce ne-a mântuit, nu înainte. Pentru cei ce sunt sub sângele mielului, moartea va trece peste, iar apoi, prin har, suntem invitați să trecem dincolo de Marea Roșie. Iar apoi pășim la treia etapă importantă a exodului nostru, care este umblarea. Vedeți, exodul nu este doar o evadare, ci este o invitație la o viață nouă. Odată ce izraeliții au trecut marea, nu erau doar în siguranță, ci erau chiar și liberi. O viață nouă începuse, o identitate nouă, un destin nou. Iar o viață nouă nu înseamnă doar un mediu nou, ci înseamnă și o gândire nouă și o inimă nouă. Înseamnă un Domn nou și priorități noi. Și pe măsură ce îi urmărim pe izraeliți cu o dronă, că avea pe vremea aia, de-a lungul călătoriilor, ne dăm seama că până și ei au avut dificultăți în a înțelege acest lucru. Mântuirea nu înseamnă să fii doar scos din Egipt, ci să fie și scos Egiptul din tine. Și mulți dintre noi, când ne întoarcem la Dumnezeu, trecem prin această Mare Roșie, Dumnezeu ne eliberează de sclavie spirituală și trecem din Egipt, dar Egiptul nu este încă scos din nou. Iar planul de mântuire al lui Dumnezeu pentru izraeliți era nu doar să scoată din Egipt, ci să scoată și Egiptul din ei și acolo interveneau problemele. Că deși erau liberi într-un mod fizic, emoțional și spiritual, încă nu erau liberi. Leonard Ravenhill, în cartea sa, Revival's God's Ways, zice că vorbește despre pericolul imaturității spirituale. Și el zice că mulți credincioși trec prin trei etape. Condamnare, în care te simți vinovat datorită păcatului tău. Mântuire, când iei o decizie să fii mântuit. Iar apoi urmează stagnare. Vedeți, creștinii nu stagnează pentru că sângele mielului nu este puternic. Nu stagnează pentru că nu au fost cu adevărat mântuiți. Nu stagnează pentru că nu au trecut cu adevărat de această Mare Roșie. Ei stagnează pentru că refuză să îl lase pe Dumnezeu să scoată Egiptul din ei. Dumnezeu nu ne mântuiește doar de la ceva, ci ne mântuiește pentru ceva. Cum poți să te închinui Dumnezeu când Egiptul este încă în tine? Iar asta era problema cu poporul lui Dumnezeu. Când Dumnezeu te mântuiește, El îți oferă un nou început, bazat nu pe vinovăție, nu pe performanță, ci pe harul Său. Dumnezeu îți dă o identitate nouă, o inimă nouă și un nou mod de a trăi. Și atât de mulți credincioși se blochează și stagnează, crezând că mântuirea înseamnă doar evitarea iadului. Dacă scopul mântuirii noastre era să mergem în cer, Dumnezeu ne lua deja în cer când ne-a mântuit. Nu? Dacă scopul mântuirii mele este raiul, de ce nu m-a luat deja Dumnezeu când l-am primit în inima mea? De ce mai am de trăit anii aceștia prin pustia vieții mele până ajung în Canaanul, țara promisă în rai? De ce sunt aici? Pentru că Dumnezeu încă vrea să reflectăm imaginea Lui și este posibil ca în mulți dintre noi să existe anume firmituri din Egipt.
Să existe anume fărâme care încă ne trag înapoi, că deși suntem liberi prin sângele Mielului, deși Dumnezeu face minuni să despartă marea unde nu este o cale, El face o cale, deși ne aduce în libertate, într-un mod obiectiv, noi încă trăim cu o mentalitate de sclavi spirituali. Și mulți din cei care erau din poporul lui Dumnezeu au fost eliberați din Egipt, dar nu au fost eliberați de Egipt. Pe că n-au vrut să lasă pe Dumnezeu să continue să opereze adânc în inima lor. Pentru că și atunci când au plecat din Egipt, tot au plecat cu anumiți idoli. Ba știm că în Exodul 31 și 32, când Moise întârzie să vină de pe munte, ești creează acel vițel de aur și dacă vă amintiți, spune că Aron, care era al doilea, nu? Ce era mare, zice, aduceți-vă argintul și aurul care le-au luat de unde? Din Egipt, da? Deci au plecat și cu daruri în mână, oale și toate alea. Și ei cu acel aur creează un vițel de aur și spune, închinați-vă acestui Zeu pentru că El v-a mântuit. Iar apoi un capitol sau câteva mai încolo, Moise însuși vine de pe munte și știm ce se întâmplă, dar Moise vine cu un blueprint a cortului întâlnirii. Și Moise spune, aduceți aurul și argintul pentru ca să creăm un loc în care prezența lui Dumnezeu locuiește. Dar deodată cei care au creat un idol nu mai aveau aur și argint să făurească, să creeze casa lui Dumnezeu. Pentru că au fost eliberați din Egipt, dacă nu au fost eliberați de Egipt. Pe care au trăit 400 de ani într-un mediu în care era normal să-ți făurești idolii tăi, cu mâna ta, în înfățișarea ta. Iar atunci când Dumnezeu îi cheamă să îi se închine Lui, pentru că scopul cortului întâlnirii era ca să omul să fie aproape față în față cu Dumnezeu. Nu mai avea ce să-i ofere. Și de multe ori, pentru mulți dintre noi, Dumnezeu ne cheamă să fim închinători a Lui, nu doar atunci când suntem în Egipt, ci și atunci când am fost și eliberați de Egipt. Și Dumnezeu ne-a dat multe lucruri în viața noastră, daruri spirituale, naturale, finanțe, timp și tot, și ne cer să le folosim pentru El. Dacă vrei să știi cui te închini, uite-te la contul tău bancar. De multe ori încurajez, chiar provoc anumiți oameni, mulțumesc, să se gândească, uitați-vă la 3-month statement și vedeți ce ați făcut cu banii, uitați-vă la timpul lor, vostru, vedeți ce ați făcut cu timpul, uitați-vă la energia voastră, foarte important, ce faceți cu ea și o să-ți spun cui te închini. Iar izraeliții au fost eliberați din Egipt, dar nu erau liberi de Egipt. Vedeți, Dumnezeu, când ne mântuiește, El ne salvează de la pedeapsa păcatului. Dumnezeu ne eliberează din puterea păcatului și într-o zi Dumnezeu ne va elibera de prezența păcatului când vom fi cu El față în față. Mântuirea este o viață nouă. Iar dacă uităm la izraeliți, chiar și după ce au trecut Marea Roșie, aceștia încă trăiau în forme subtile de robie și sclavie față de Egipt. Ba chiar știm că unii se gândeau să se întoarcă în Egipt și s-au plâns în fața lui Moise și în fața lui Dumnezeu. În timp ce treceau, unii dintre izraeliți s-au gândit să se întoarcă. Pentru că vechiul lor stăpân, Faraonul sau Egiptul îi chema și ceva în inimile lor încă răspundea. Atracția familiarității și a confortului, chiar și în sclavie, părea mai sigură decât riscul libertății. Vedeți, deși suntem liberi de pedeapsa păcatului, noi, mulți dintre noi încă rămânem înrobiți de lucruri precum aprobarea din partea oamenilor, succesul, controlul sau confortul. Aceștia sunt stăpâni ai inimii noastre care spun, slujește-mă, închină-mi-te sau vei muri. Ei operează ca Faraonul, care tot încearcă să te atragă înapoi în sclavie, dar frumusețea Harului lui Dumnezeu constă în faptul că El nu ne mântuiește și apoi ne lasă pe cont propriu. E ca și cum o mamă naște și apoi îi zice copilului, vezi de treabă, descurcă-te. Dumnezeu nu ne lasă odată ce ne-a mântuit, El continuă să ne sfințească. El ne mântuiește, ne sfințește în mod continuu, transformându-ne zilnic în chipul lui Hristos. Sfințirea este lucrarea frumoasă și continuă a lui Dumnezeu, care ne pregătește inimile pentru rai, îndepărtând Egiptul din noi, astfel încât să putem trăi pe deplin ca poporul Său mântuit. Evrei 11 cu 24 la 26 spune, prin credință Moise, da, același Moise, ok?
când a crescut, a refuzat să fie numit fiul fiicei lui Faraon și a ales să sufere împreună cu poporul lui Dumnezeu decât să se bucure de plăcerile de o clipă ale păcatului, pentru că socotea o cara pentru Hristos, o bogăție mai mare decât comorile Egiptului, pentru că privea înspre o anumită răsplată. Ce diferență! Moise a ales răsplata veșnică în locul fericirii trecătoare. Mi-amintește, poate din cei care sunteți mai mulți, știți mai bine ca mine, dar când eram copil și crescând în România, îmi amintesc că unii obișnuiau să spună că preferau să trăiască sub Ceaușescu. Și când îi întrebai, dar de ce? Eu n-am trăit, nu știu experiența, dar vă spun ce ziceau alții, ok? Când întrebai, dar de ce? Zicea, păi măcar aveam unde să stăm, măcar aveam ce să muncim. Și mă gândeam mult la lucrurile astea. Și cu tot respectul, eu cred că ăia sunt oameni care ar fi ales robia politică decât viața în libertate. Mulți dintre noi suntem așa din punct de vedere spiritual. Când vechea viață ne cheamă înapoi să slujim Faraonului, renunțăm la chemarea care Dumnezeu ne-a dat-o de a ne închina Lui. Când materialismul promite o viață ușoară, ezităm să plătim prețul urmării lui Iisus Hristos. Dar aceștia sunt idoli ai inimii, stăpâni falși care ne șoptesc, întoarce-te înapoi la mine. Dar idolii aceștia trebuie să fie înnecați în sângele mielului. Înnecați în sângele lui Iisus Hristos, pentru că pe măsură ce îl urmăm pe Hristos, trebuie să-i cerem să ne curețe, nu doar de din afară, dar și pe dinăuntru. Planul de mântuire al lui Dumnezeu nu este întâmplător, ci are un scop mare. Iar Iisus ne invită în această călătorie a exodului pe fiecare dintre noi credincioși. Prima etapă este etapa răscumpărării. Iisus a devenit mielul nostru fără pată, pentru ca judecata și moartea să treacă peste noi. Iar apoi este trecerea. Iisus a creat o cale prin imposibil, astfel încât să putem lăsa în urmă vechea noastră viață de robie. Iar apoi a treia etapă este umblarea în sine, între momentul acesta și momentul în care vom fi cu Iisus pe veci. El ne dă o inimă nouă, o identitate nouă și un destin nou înrădăcinat în harul Său. Așa că oriunde te-ai afla în această călătorie, fie sub sânge, fie pe țărmul Mării Roșii, sau poate rătăcești acum prin propria ta puschietate, să știi asta, Iisus și astăzi conduce exodul. El încă mântuiește, încă sfințește, încă își cheamă poporul să aibă mai multă încredere în El. Pe acest munte al transfigurării, Iisus a stat în gloria sa radiantă, vorbind cu Moise și Ilie despre exodul pe care urma să îl îndeplinească în Ierusalim. Și îl avem aici pe Moise, marele eliberator al vechiului legământ, vorbind cu Iisus, eliberatorul noului legământ. Dar de data aceasta, calea de ieșire din robie nu avea să fie prin ape despărțite, ci prin vălul sfâșiat al cortinei ce ne separa de Dumnezeu și prin însăși uciderea morții. Moise și-a întins toiagul și apele s-au supus, Iisus și-a întins brațele pe cruce și iadul a fost dezarmat. Moise a condus poporul lui Dumnezeu prin Marea Roșie, Iisus ne călăuzește prin viață veșnică spre viață veșnică. Moise a mijlocit ca un slujitor al lui Dumnezeu, Iisus mijlocește ca însuși Fiul lui Dumnezeu, mijlocitorul și mai marele nostru preot. Acesta este exodul credinciosului. Nu doar eliberare din Egipt, ci eliberare de păcat, de frică, de condamnare, de moarte, de rușine. Iisus nu doar a creat o cale de ieșire, El a creat o cale spre casă, spre rai, spre viața veșnică. Iisus însuși este calea, adevărul, viața, începutul și sfârșitul, Alfa și Omega. Iisus Hristos este mai marele Moise. Și așa cum Israel a traversat Marea pe uscat, la propriu, noi acum umblăm prin har pe pământ sfânt. Iisus nu a venit cu un toiag în mână, ci cu o cruce pe spate și prin ea a rupt orice lanț. Așa că vreau să vă spun ce zicea și Moise la israeliți. Stai liniștit. Calm down.
Dacă treceți într-o perioadă tulbure și poate simțiți că sunt mări pe de parte și pe alta și în față, iar în spate aveți oameni și dușmani ca Faraon care caută să vă înjunghe, vreau să mă încurajez. Stați liniștiți și priviți la Iisus. Și priviți spre mielul cel junghiat. Priviți spre Mântuitorul vostru. Priviți spre Cel care a ucis moartea. Apele nu s-au despărțit pentru tine pentru că erai mai bun. S-au despărțit pentru că Mântuitorul tău a stat chiar în mijloc. Și astăzi Iisus stă în spărtură pentru noi. Din cauza aceasta, acum calea către Dumnezeu este deschisă. Așa că vreau să vă încurajez să treceți peste. Treceți dincolo din viața într-o sclavie spirituală, înspre libertate și pășește cu încredere. Pentru că Dumnezeu ne cheamă să începem o viață nouă, prin pustia vieții, uneori e greu, uneori ușor, dar Dumnezeu dădea izraeliților tot ce avea nevoie, mană, prepelițe, sandale, papuci, tot. Dumnezeu mereu parte de grijă. Un singur lucru le-a cerut. Închinați-vă mie. Scopul vieții noastre, pentru că am fost eliberați în sclavie spirituală, pe care Dumnezeu a făcut minuni mari, este unul singur. Să fim închinători. Nu doar duminica la biserică, și știu că știți asta, ok? Ci și de mâine, în discuțiile pe care le-am cu frații și surorile la lucru, în discuțiile pe care am despre frații și surori și despre oameni la lucru, modul în care pășesc în fiecare etapă a vieții mele, trebuie să vă amintiți că Dumnezeu l-a trimis pe Moise să spună, lasă-mi poporul să plece, ca să mi se închine. Dumnezeu l-a trimis pe Iisus Hristos, Fiul lui Său, să spună vechiul nostru stăpân, Satana, lasă-i să plece, lasă pe Cornel să plece, ca să mi se închine. Pe Florin, pe Ionuț, nu știu toate numele. Lăsăm poporul să plece ca să mi se închine. Și astăzi vreau să vă încurajez să dezvoltați o inimă de închinător în Duh și în adevăr. E că pentru asta ați fost creați. Să vă închinați Dumnezeului cel viu. Haideți să ne rugăm. Începem. Ia, dacă vreți să vă ridicați. Iisus, în momentele acestea vreau să-ți mulțumim pentru că Tu ai părăsit raiul și cerul și ai ales să pășești în această lume, în pustia acestei lumi, pentru ca să ne mântuiești. Și astăzi mă rog, Doamne, ca pentru fiecare din acest loc și pentru cei care poate vor vedea mesajul la un moment dat, mă rog să ne faci să realizăm că Tu nu doar ne eliberezi din Egipt, ci vrei să ne eliberezi și de Egipt. Nu vrei doar să ne scoți din Egipt, ci vrei să scoți Egiptul din noi. Și asta, Doamne, Tu știi idolii inimilor noastre. Și mă rog să ne dai curajul, Doamne. Curajul de a Te lăsa să operezi într-un mod profund în sufletul nostru. Să ne dai curajul de a Te invita să înlături orice idol care ți-a locul, orice lucru care ne închinăm, orice vițel de aur pe care îl zidim și îl întocmim cu bogățiile vieții noastre. Astăzi, Doamne, vrem să dedicăm Ție și finanțele și timpul și energia noastră. Amintește-ne tuturor că am fost creați să ne închinăm. Și, Doamne, vreau să-ți mulțumesc din toată inima mea că nu m-ai lăsat în Egipt. Vreau să-ți mulțumesc, Doamne, pentru miracolele pe care probabil toți am experimentat într-un mod sau altul în viața noastră. Îți mulțumesc pentru mările despărțite, Doamne. Că de atâtea ori, Doamne, Tu ai făcut o cale acolo nu părea să fie vreo cale. Tu ai deschis uși care păreau închise mereu. Iisus, Tu ești calea. Tu ești adevăr, Tu ești viața. Spre cine putem să privim? Îmi ridic ochii spre munți. De unde vine ajutorul? Ajutorul meu vine de la Domnul. Și astăzi, Iisus, privim spre Tine și ne rugăm să ne sfințești, să ne faci ai Tăi, să ne pui deoparte, Doamne, pentru ca să creștem în identitatea și scopul nostru de închinători.
Iisus, Tu ai spus că vine vremea așa cum a și venit, când Tatăl caută închinători în Duh și în adevăr. Astăzi spunem, Doamne, fă-mă un închinător care Te pune pe Tine primul. Iisus, Tu ne spui, caută mai întâi Împărăția Lui Dumnezeu și toate celelalte lucruri, hrană, un acoperiș, mâncare, haine, vi se vor da pe deasupra. Dar îți mulțumesc că în drum spre Rai, Tu mereu ne porți de grijă. Și mă rog ca să fim oameni închinători care Te pun primul în fiecare aspect al vieții noastre. În numele Tău m-am rugat, Iisus. Amin. Amin. So
încă o zi de har, Doamne, încă o zi în care am putut să stăm aici la mine, să ne bucurăm de cuvântul Tău, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, pentru că Tu ne-ai scos, Doamne, din Egiptul păcatului. Și suntem, Doamne, în pustia de pe pământul acesta. Ajută-ne, Doamne, ca timpul nostru aici să fie cu folos, Doamne. Ajută-ne, Doamne, ca timpul nostru aici, Doamne, să fie, Doamne, un timp roditor, Doamne. Că atunci, Doamne, când vom fi împreună cu Tine în cer, Doamne, să putem, Doamne, să stăm lângă Tine, Doamne. Și prin lucrarea Duhului Tău cel Sfânt, Doamne, pe care Tu o faci, să fim alături, Doamne, de frații noștri, Doamne, de prietenii noștri, care să ajungă, Doamne, să Te cunoască, Doamne, și ei pe Tine, Doamne, și să Te aleagă pe Tine. Îți mulțumesc, Doamne, pentru modul minunat în care Te lucrezi, Doamne. Ne bucurăm, Doamne, de prezența Ta, Doamne, aici, Doamne, și în permanență, Doamne, în viețile noastre. Apoi, Doamne, plecând de aici, Doamne, poartă-ne Tu de grijă, Doamne. Cum ai făcut-o și până acum. Fii, Doamne, cu noi, Doamne, luptele de pe acest pământ. Și ajută-ne, Doamne, să fim mereu, Doamne, încrezători în Tine. Să fim, Doamne, pe pace, Doamne, căci multe lupte, Doamne, Tu le porți pentru noi. Și Tu ești alături de noi, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, pentru harul Tău. Fii binecuvântat în veci. Amin. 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 Vreau să vă așezați. Mulțumim, Domnule, pentru cuvântul. Nu știu cum v-ați simțit voi, dar a fost o gură de aer proaspăt. Mulțumim, Vlad, pentru slujire. Sunt încrezător că Dumnezeu a vorbit prin tine. Și știu asta pentru că ai venit cu cuvântul Domnului, ai venit cu acela. Și cuvântul Domnului, mesajul lui Dumnezeu, direct pentru noi. Cu ajutorul Domnului, ne întâlnim din nou și săptămâna viitoare, de la ora 16, aici. Miercuri seara, de la ora 8:30, ne întâlnim pe Microsoft Teams, la rugăciune. Aveți motive pentru care vreți să ne rugăm ca biserică. Puteți să dați cu Cornel și puteți să punem pe listă și în fiecare dată ne întâlnim la rugăciune. Ne vom ruga pentru motivele astea. Ne bucurăm și pentru familia Vârtuzu, că s-au întors din vacanță, pentru familia Răideanu, că s-au întors din vacanță. Bine ați venit din nou. Mulțumim, Florin, că l-ai acompaniat pe Vlad. Acum o să mergem în spate, mai stăm la o ceai, la o cafea, la o poveste. Cred că e și o zi de naștere pe acolo. Vedem că prindem ceva tort.